Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă etalare. Dragilor, de această dată vă invit la o etalare generală în care vom vedea care este situația dumneavoastră în momentul de față și încotro se pot îndrepta lucrurile, încotro pot merge lucrurile, să vedem personajele principale din viața voastră, ce vă așteaptă, ce se întâmplă în următoarea perioadă. Menționez faptul că acest videoclip, această etalare este valabilă din momentul în care voi vizionați acest video, da? Nu are legătură cu momentul în care el a fost postat pe YouTube. Hai să vedem, dragii mei, vă rog să vă gândiți foarte intens la niște întrebări pe care voi le aveți, iar eu voi încerca să vă răspund la ele. Dragilor, unii sunteți în niște situații care aparent par așa frumoase, nu știu, cineva vă ține aici legată cu niște vorbe dulci, vă spune hai că o să fie bine, hai că nu o să fie bine. Multe secrete, multe lucruri ascunse. Voi aveți o intuiție mare, dar posibil ori să fiți mai duri, să fiți mai reci, să reacționați dintr-un anumit mod. Văd că sunteți foarte atenți la gura lumii aici. Vă place foarte tare ce spun ceilalți. Foarte mult vă ghidați după așa ceva, dar aveți grijă că ceilalți posibil să vă înrăiască așa, fără să vă dați seama. Pentru alții posibil chiar aceste vorbe să vă fie favorabile, pentru că voi momentan, nu știu, e ca și cum v-ați construit aici un univers al vostru. E foarte benefic, e foarte frumos. Unii văd că sunteți mai spirituali din fire și asta e bine. În schimb, dragilor, în schimb, parcă ați construit în jurul vostru ceva numai ca să atrageți persoana pe care o vreți voi. Parcă v-ați construit așa un univers al vostru în care lucrurile par roz, par frumoase, dar de fapt, în esență, da, e vorba de multă muncă în spate. Unii posibil să vă fi construit o carieră foarte frumoasă sau să fi construit ceva, o casă, ceva ce vă place vouă. Și acum parcă aveți tot felul de persoane pe care le așteptați să vină, dar parcă nu vin. Parcă așteptați o pradă, așteptați ceva aici. Ia să vedem, da? Ce vă gândiți voi intens. Ia uitați. Unii văd că vă urmăriți foarte mult un interes, vă doriți foarte mult ceva de calitate în viața voastră. Ceva care poate să coste mult, poate e vorba de niște bani. De asemenea, văd că aveți de-a face, vedeți, cu o persoană care își urmărește doar interesul, e o persoană după bani sau o persoană care este materialistă, cum vreți voi să spuneți. Ui, și o persoană care vine, vorbește mult, e o persoană care, nu știu, căreia poate ori îi dați bani, ori l-ați ajutat, ori o ajutați în continuare. Încercați să fiți atenți din acest punct de vedere. E o persoană, nu știu, care știe foarte bine să-și urmărească ținta, să-și urmărească interesul. Posibil să aveți de-a face cu o persoană care poate stă mai bine decât voi din punct de vedere financiar sau o persoană care își urmărește scopul, însă dintr-un alt punct de vedere. Adică e o persoană care le spune așa pe față. Da? Și văd aici că dacă e vorba de dumneavoastră și anume că aveți un scop anume în minte, profesional vorbind, personal, dar în special profesional, să știți că lucrurile aici se rezolvă. Mai ales dacă e și munciți mai mult, dacă e și încercați să intrați în contact cu mai mulți oameni, să încercați să adunați informații din mai multe direcții, aici cu siguranță o să reușiți să rezolvați. Dar văd totuși și trei persoane, o persoană mai muncitoare, o persoană care mai mult, nu știu, ori duce o viață mai săracă, ori o persoană căreia nu prea îi place, care stă și așteaptă așa să pice, care așteaptă o persoană care să-l hrănească, să o hrănească, dar să pice cumva din cer.
Și mai văd o persoană care este foarte dornică să-și afirme personalitatea, o persoană care ori e mai în vârstă, ori e o persoană mai longevivă din fire, e cineva care știe bine să se mențină acolo unde este. Hai să mai vedem ce aveți voi aici. Wow, dragilor, dragilor. Văd că aici aveți o persoană foarte intuitivă sau e vorba de capacitatea voastră. Aveți o intuiție absolut fantastică unii dintre voi. Absolut fantastică. Wow, wow, wow. Și chiar vedeți lucrurile până în profunzime. Până în profunzime. Se pare că ați dat deoparte sau pur și simplu v-ați ridicat deasupra unor persoane care ori își foloseau informațiile într-un mod urât ca să îi elimine pe ceilalți, dar totuși văd aici foarte profund o persoană care pur și simplu este dispusă să se mulțumească și cu un rest, da? Dar nu mai să-și urmărească interesul. E cineva care stă la pândă și care parcă abia așteaptă să se termine ceva, să se finalizeze ceva, ca pac să ia restul de acolo, pac să-și ia de acolo, mă rog, ceea ce îl interesează sau ceea ce o interesează. Unii dintre voi posibil chiar să treceți printr-o perioadă în momentul de față în care stați la pândă, așteptați, văd că ați fost răniți, încă sunteți răniți, aveți niște persoane foarte puternice care vă ajută, dar pe de o parte aveți o tendință să fiți cumva mai profunzi, dar în sensul acesta de a lupta pentru ceilalți. Pe de altă parte aveți aici o tendință de a sta la pândă și de a acționa și doar de a vă răzbuna, cum s-ar spune. Totuși, în viitor aici, văd că lucrurile sunt bune pentru voi, adică reușiți să căpătați o foarte mare înțelepciune din toată această poveste în care vă aflați. Poate aveți de luptat cu cineva, iar voi aveți o strategie acolo. Și vă văd ajunși într-o poziție extrem de înaltă, extrem de frumoasă. Ia să vedem aici. Aveți o persoană importantă în casă aici, văd. Wow, wow, wow. Dar aveți și o persoană care parcă ar vrea să se înfrupte așa cu ce aveți voi. Cu zona banilor sau zona voastră financiară. Vedeți că e o persoană care nu are foarte multe intenții bune cu voi. Și dacă e vorba de faptul că voi ați avansat sau acum voi sunteți bine profesional sau vă doriți voi să faceți ceva, vedeți că aveți niște inamici care imediat ar vrea să înghită tot. Da, dar sunt persoane foarte superficiale care nu prea înțeleg lucrurile, nu prea gustă viața în profunzime, pur și simplu iau lucrurile așa rapid. Ok, și aici totuși văd că reușiți și izbăviți. E ca și cum vreți să schimbați total macazul. Nu știu, unii poate vreți să vă schimbați casa aici. Poate stați pe undeva pe lângă o apă și acum vreți să mergeți undeva unde e mai mult pământ, pădiș, ceva de genul acesta. Chiar văd că e un moment în care parcă o să conștientizați în următoarea perioadă care și cum sunt aceste persoane din trecutul vostru, în mod special, sau din familie. Și atunci o să vă dați seama și o să analizați lucrurile într-un mod cu totul și cu totul diferit. Hai să vedem aici, în continuare. Wow, dragilor! Voi aveți un viitor foarte frumos în față. Un viitor foarte frumos. De regină, de rege, ceva frumos. Acum, na, depinde de fiecare, dar este ceva cu totul și cu totul special aici, ceea ce vi se pregătește. Și ceilalți să știți că vor rămâne foarte mirați. Văd o persoană foarte muncitoare, o persoană foarte sigură pe ea, demnă, poate o persoană intelectuală, o persoană care conduce iarăși pentru alții dintre voi. Wow, și această noutate extrem de plăcută, extrem de plăcută. Vouă vi se oferă o șansă sau voi avansați la locul de muncă. Pentru cei singuri să știți că ați sădit voi aici plasa voastră, ați pregătit lucrurile, dar să știți, dragilor, că ceea ce vine către voi
Orică discutăm de dragoste, orică discutăm de zona profesională, este uriaș, nu că mare, uriaș, nici măcar nu puteți să cuprindeți voi cu mintea. Mai ales, atenție, dacă puneți osul la treabă, dacă cu adevărat și vă dedicați și vă folosiți intuiția și încercați să vă depărtați de personajele astea care v-ar înghiți cu totul dacă ar putea. Apare ceva cu totul și cu totul special. Cu totul și cu totul special. Dacă sunteți deja într-o relație cu cineva, văd că mai apare un personaj care nu are intenții foarte bune față de voi. Pentru alții, posibil chiar să discutăm despre, știu eu, un moment în care aici puteți să ajungeți, așa cum v-am spus, undeva sus. Dar e bine să fiți atenți și la niște inamici, că din moment ce voi creșteți, să știți că sunt și alții care cresc, da? Ca și intensitate, ca și inamici, ca și persoane care vin aici în viața voastră. Parcă voi sunteți ca o comoară și sunt aici două persoane care se vor lupta de la voi, sau e vorba de două domenii de viață, două domenii de activitate. Totuși aș vrea mai multe detalii. Vedeți că vi se propune ceva și această propunere vă poate duce, așa cum v-am spus, mult mai sus decât vă imaginați voi. Posibil printr-o persoană puternică să ajungeți sau să fie un moment în care parcă dați naștere unui proiect, dar aveți grijă pentru că acest proiect poate fi destul de periculos, aș spune eu. Totuși, hai să vedem ce-i cu... Parcă trebuie să vă împărțiți între două medii, da? Un mediu poate mai uman, mai material și un mediu care ține de spiritual, care ține de zona aceasta a spiritualității, a vindecării. Nu știu, pentru unii dintre voi simt aici că urmează ceva pentru voi care o să vă facă mult mai puternici decât vă imaginați. Inițial, într-o formă wow, iar apoi parcă o să reușiți să dobândiți, știu eu, poziția din multe puncte de vedere. Reușiți să ajungeți într-un punct foarte înalt. Hai să ne lămurim aici despre ce e vorba, că și eu sunt foarte curioasă. Atenție și la inamici, dar oricum ceilalți nu prea văd să se pună cu voi, pentru că o să puteți să vă camuflați atât de bine printre ceilalți oameni, o să puteți să vă camuflați atât de bine în toată această poveste, încât pur și simplu ceilalți nici măcar nu vor mai avea curaj. E ca și cum o să domniți peste două locuri, două situații, ia uitați câtă înțelepciune aveți voi aici, dragilor, la ce înțelepciune mare ajungeți. Totuși încercați să fiți atenți la un inamic, da? La o persoană care tot vrea să afle mai multe lucruri despre voi. Dar dacă sunteți voi o persoană mai curioasă din fire, atunci lucrurile sunt bune, pentru că stați în gardă, adică știți foarte bine să acționați. Totuși aveți grijă, repet, la un bărbat, la un inamic. E cineva care ar vrea aici să vină să se înfrupte în egală măsură. S-a întors o carte. Vă văd foarte determinați aici, dragilor. E ceva ce ține de o pasiune de-a voastră. Voi sunteți foarte pasionați aici. Și ca și cum posibil să vă mai izolați, tocmai pentru că sunteți la un asemenea nivel, câteodată nu prea puteți să mai comunicați cu oricine. Poate să fie vorba și de zona dragostei, știu eu, de o persoană foarte puternică, o persoană care este văzută, eu știu, destul de dur. Nu știu, ceilalți percep această persoană destul de dur, însă în realitate lucrurile par foarte benefice, par foarte frumoase. Posibil unii să aveți parte de o reușită extrem de mare, extrem de plăcută, este ceva ce vă doriți voi foarte mult, dar văd aici multă concurență și niște bani pe care trebuie să investiți sau o persoană care trebuie să împartă niște bani pentru a rezolva situația.
Hai să vedem mai multe detalii despre ceea ce vine către voi. Dragilor, văd aici un bărbat foarte așezat, este un bărbat intelectual, un bărbat care știe foarte bine ce vrea, poate să poarte uniformă, e o persoană care știe foarte bine să-și facă strategiile, dar la care e bine să fiți atenți, pe de o parte. Pe de altă parte, poate să fie vorba de niște strategii pe care voi vi le faceți și care, repet, țin de două tărâmuri, două locuri de muncă, două relații, două lucruri. Parcă o să inspirați frică celorlalți, nu știu de ce, dar nu neapărat că aveți voi gânduri negative, ci pur și simplu petreceți. Ce faceți aici? La o petrecere puteți să cunoașteți pe cineva sau în preajma sărbătorilor apare această noutate. Într-o situație în care inițial pare nedreaptă, nu pare bună, nu vă ajută, dar în realitate văd aici o împlinire foarte, foarte mare pentru voi. Ca și cum vă urmăriți propriul interes dintr-un final, dintr-o situație. Poate fi o luptă între doi bărbați sau ceva ce ține de niște instituții, niște decizii care se iau aici și care pe voi vă ajută culmea foarte mult. Mai vreau o extensie aici pentru acest... Da. Până la urmă să știți că lucrurile sunt foarte benefice pentru voi, dar, repet, vor mai fi și anumite piedici, dar pe care le depășiți cu siguranță. E un moment în care... Să știți că o să aveți parte de o transformare extrem de mare, o transformare mare care presupune să lăsați o anumită oboseală în spate, să lăsați ceva care va păsa foarte mult. De asemenea, dragilor, văd că într-un final va trebui să acționați în așa fel încât să vă călcați pe inimă. Da? Să luați niște decizii care presupun să vă gândiți puțin și la propriul vostru interes. Însă, repet, fiți atenți pentru că, da, aici aveți foarte mari șanse să creșteți, să vă găsiți un loc de muncă, să fie lucrurile mult mai frumoase decât vă așteptați, însă și personajele care vă dau târcoale sunt în egală măsură. Posibil o problemă cu șeful sau cu șefa, da? Ceva care nu vă convine. De aia să vedem totuși pentru voi într-un final, dacă e de bine, da? E de bine, ia uitați ce stabilitate materială totuși aveți, adică vă bazați pe niște lucruri. Nu stați așa deoparte. Vă bazați pe niște lucruri și văd că mergeți mai departe în toată această poveste. Foarte interesant, dragilor. Deci, în final, lucrurile sunt bune pentru voi. Dar parcă va trebui să luați și decizii care presupun să vă călcați pe inimă. Văd o transformare mare, iarăși, care apare. O transformare de care vă este teamă, dar este în destinul vostru. Așa că, dragilor, n-aveți ce să faceți. Trebuie să acționați, trebuie să fiți așa cum trebuie. Și ceva ce ține de un viitor mai îndepărtat, tot ce v-am spus eu până acum. Cel puțin în mare parte informațiile. Sau ceva ce ține de străinătate sau internet, nu neapărat chiar de un viitor îndepărtat. Și iarăși, internet, comunicare, drumuri, ceva ce vă și stresează aici, ceva la care lucrați voi, munciți voi. Poate e vorba de o relație pe care vreți să o reparați și de care nici nu vreți să mai auziți, dar primiți vești. Și ia uitați, ajungeți într-un punct înalt, ajungeți acolo unde trebuie, acolo unde vă este sortit. Foarte frumos, dragilor, aceasta a fost citirea voastră de această dată. Eu simt nevoia să extrag și niște cărți de vindecare. A venit și pisica să vă salute. Iertarea dumnezeiască. Deci, dragilor, dacă vreți ca lucrurile să funcționeze foarte bine, încercați să vă iertați pe voi, să iertați pe ceilalți și, în primul rând, să iertați ceea ce ați făcut voi, să acționați cu iubire.
Comunicarea este foarte importantă pentru voi și mai văd aici numărul 2, 7, 9, 27. Numere după care e bine să vă ghidați, să vă orientați. Pot fi date importante. Și aveți și un ajutor angelic aparte. Numărul 29, 2, 9, 11. Iarăși, foarte importante aceste numere. Și mai aveți mesajul adevărul dumnezeiesc, care este în interiorul vostru, la care văd că voi aveți acces deja. Și aveți numărul 3 aici, 4, 7, 34. Multă intuiție, dragilor, ascultați-vă intuiția aici. Ascultați-vă intuiția. Pentru că vă poate ajuta să mergeți spre ascensiune, să vă înălțați prin înțelepciune. Încercați să aveți o relație mai apropiată cu natura, să vă împământeniți puțin aici. Da, foarte interesant. Și mai vreau să extrag pentru voi încă un mesaj. Așa sunt ghidată. Încă o dată vreau să le amestec. Este să pășiți în propria voastră putere și să fiți deschiși la schimbări. Să fiți deschiși la schimbări. Să nu mai încercați să țineți voi controlul. Mai lăsați lucrurile de la sine, dragilor, că uneori Dumnezeu sau Universul, aceștia știu mult mai bine pentru noi ce este bine și ce nu. Și mai vreau o carte și gata. Trebuie să știi că tu ești iubit. Să știi că ești iubit. Și să crezi în noroc. Deci aici toată această poveste poate fi negativă tocmai pentru că voi nu vreți să lăsați controlul jos. Iarăși, același mesaj. Îmbrățișați cursul vieții. Foarte frumos. Ca și zodii, da? V-am spus, eu nu... Na. Dacă voi, mă rog, dacă pe voi vă ajută, eu vă spun zodiile, dar vă spun că e posibil să nu aveți nicio legătură cu zodiile de care vă spun eu, dar pentru că unii insistați, eu vi le spun. Gemeni, Berbec, Vărsător, Balanță, Taur, Săgetător, văd aici și hai să vedem și în cărțile de tarot ce văd. Iarăși, Gemeni, Intens, Aspectat, Fecioară, da, Fecioară, iarăși și cam atât. Foarte multe zodii de aer, iarăși, nu știu. Gemeni, Vărsător, Balanță. Bun, dragilor, păi cam aceasta a fost citirea voastră. Și iarăși, Scorpion, mai văd, cer scuze, Scorpion, Pești și cam atât. Și Leu. Leu, iarăși mai văd. Dar, repet, nu e neapărat să aveți vreo treabă cu astfel de semne zodiacale. Unii poate n-aveți nicio treabă, nu? Bun, dragilor, gata. Aceasta a fost citirea voastră de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și să ne revedem cu bine și la alte citiri.